am fost la second hand și am vrut să arăt la Alex ce am cumpărat. Pentru că majoritatea sunt pentru el. Îmi place foarte mult. Mai oversize. Uite așa. Păi e cu tricou alb sau cu maiuț alb. Bumbac. Apropo, bumbac, 100% bumbac. Și cealaltă cămașă, tot așa 100% bumbac. Numai a două în care nu e chiar așa wow. Asta tot așa 100% bumbac. Să nu-mi zici că e mare, că e emu. Deci asta e emu și aia e emu, dar mă rog. Asta e albunicul. O să fie albunicul, că e faină. Pe ce îți place? Mi-a zis. Și n-ai mai văzut. Nu-ți place? Păi nu, că n-a zis că nu-mi place, că n-am zis. Dar zici Place sau nu-ți place? Materialul, cusătura, nasturii și foarte, foarte fain. 100% bumbac și de asta ne-am bucurat și mai mult. Serios? Da, de astea două. Care nu-ți plac ție. Am zis că nu-mi plac, am zis că nu știu, na. Îmi place. Nu se place doar la tati. Da, iară, mai. Așa este tot așa de toamnă. Mă rog, dacă le-ți plac le porți, dacă nu le mai departe. Asta e fain. Vrei să faci cumpărători pentru mine? Nu, așa am găsit. Sara. Asta Da. îi place, asta. Asta, da. Materialul, poliester. Asta e frumos. Merge și pe seară și încă e din aia Pe așa, seară, așa, finuță. pe aici, prin centru. Niște pantaloni scurți, chiar. Ai pantaloni scurți? Am și de blugi. Bun, bine. Asta mi-am cumpărat eu mie. Trebuie să o spălăm, trebuie să o spăl, că... Zara Basic. Ceva... Asta e dintre primele apărute la Zara. Probabil. Nu știu. Eu știu firma asta, foarte fain, mi-ar stau pe fund. Nu i-am probat. Îți place așa mult geaca? Cred că voiai tu, așa-i? Am modelul ăsta de geacă. Știu că vrei. Nu am găsit, nu este. Dar mai greu găsit pe aici. Așa, colanții ăștia. Ce scrie? Astea sunt 3 sferți? Da, sunt, nu chiar 3 sferți, vine până aici. Uite, mi-am luat fustă, care e la fel ca și blusița aia. Asta un complet set. Am luat o fustă care zici că e de biserică. Dar trebuie să o strămutezi un pic. E biserică de birou. Place? Tot 3 lei. Drăguț. Cam atât. Sper că v-a plăcut.